Gerasime, dacă nu găsim marfă într-o săptămână, nu mai am bani nici de mâncare. Lăsați, domnule, nu vă faceți griji. O să găsim atâta marfă cât nu putem băga noi în magazin. Bună dimineața, băieți! Toată lumea la posturi. Facem o ieșire de probă în mare. Nu mă lași și pe mine? Sigur că dacă doar nu plecăm la Țarigrad. Hai, bă, Vere, fă și tu o treabă dacă vrei să te luăm cu noi. Ține-i capitanul! Eu sunt. Ce dorești? Vii de la Pireu, de la Stambul. Îl cunosc pe Chiriani, cu Penelopa. Nu l-ai întâlnit? Cunosc cel puțin 100 de chiriani. Nu venim nici de la Stambul, nici de la Pireu, dar de Penelopa știu că a plecat acum 4 luni. Asta primăvară am arvunit-o pe Chiriani să facă 2 transporturi de cherestea la Pireu. Am adus o cherestea aici. Uite acolo, sta pe chei. O trezește. 8 vagoane, scândură de brad, cel mai bun. Și marfa se strică, și scade la prețul, și mă fac să te râzi la Pireu. Uite ce... noi tocmai ne pregăteam de plecare, dacă ai încredere... Capitane, și cu marfa lui Kirli Chiardidis ce facem? Am uitat să spun, aseară am luat o arvună. Hai în cabină să-ți dau bani. Ai luat o arvună mare? Dumneata așteaptă acolo, mă întorc eu. Ei, ia spune, coțcar de mare, ce ticăloșie îți mai umblă prin cap? Domnule, de câți ani umble prin porturile Levantului? Ce legătură are? Chiar să nu știi dumneata cum se aranjează socotelile pe aici, pe la noi? Ei, lasă că povestea cu Kirli Varditis prea-i cusută cu ață albă. Crezi că el nu o să vadă? O să vadă. Dar n-are ce face și o să închidă ochii. Totul e să joace cum îi cântăm noi. Dacă am fi în mâna lui, crezi dumneata că ne-ar arăta milă? Dar nu-i cinstit, Gerasime. Domnule, cinste după obrazul omului. Jupâne, îmi pare rău. Ne-am gândit, ne-am sfătuit, eu și capitanul, să-ți facem un bine. Dar arvuna nu-i jucărie. 300 de drahme, 15 cosari de aur. Și Kirli Chiardidis nu primește arvuna înapoi dacă nu-i dăm o despăgubire. Cine-i Chiarditis asta? Eu n-am auzit de el. De unde vine? Poate că nici nu cheamă așa, dumneata, știi cum se face negustorie. Eu îți spun, dar el ne-a spus să păstrăm taină până încarcă marfa. Aha. Și dacă plătiți cu eu despăgubirea, 15 cosare ai spus, nu? Atunci ridicați cheresteaua. 10 drachme aur de metru, dar asta este tâlhărie, tâlhărie, tâlhărie! Jupâne, ai grijă cum vorbești. Eu nu ți-am spart nici casa, nu ți-am băgat nici mâna în buzunar. Ți-am cerut un preț. Vrei bine, nu? Sănătate bună. Și eu ce fac cu cheresteaua? Păi știu eu ce să-i faci. Dă-i drumul pe Dunăre, poate ajunge la Pireu. 10 drachme de metru. 10 acum, că mai târziu nu mai știu cât faci. Și 5 nu-ți ajunge? 10. Bine, dar știi câte parale faci asta la un loc? Cum să nu știu? 1000 de drachme. Adică 50 de icosari de aur. Și cu 35 de spăgubiri, a? O avere! Zestre pentru 2 fete! 2 fete înstărite. Acum chiar că suntem gata de plecare. Nu zău, Gerasime. Nu i-ai luat prea mult. Dar pe ce lume trăiești dumneata, domnule? Ia uite la el. Parcă se duce la petrecere, nu la jumuleală. Ei, jupâne, bună ziua! Ai adus banii? I-am adus-o! Să mergem să facem hârtiile. Știi, l-am întâlnit pe Kirli Varditis. Ți-a trimis o multă sănătate. Și nu era supărat că l-am încurcat cu marfa? Nu, dar mi s-a părut chiar veselă. Poate să fie nebunit de supărare.
Dar și dumneata ești vesel, jupâne. Păi de ce să nu fiu, drag? Acum am expediat cheresteaua, nu, am scăpat-o de grijă. Gata. Auzi, jupâne? Acum că ne-ai dat banii și ai scălit, să spun o vorbă. Dar mai întâi stai jos să nu te apuci amețeala. Dacă nu te-ai fi învoit cu 1000 de drahme, îți duceam marfa și pe 200, că n-aveam alta și eram la ananghie. Asta așa, ca să-ți mai treacă din mulțumire. Zi așa, frățicule, cu 200 numai. Acum să spun și eu ceva. Stai jos, madame. Nu, stai jos, te rog. Am primit o scrisoare de la Chir Nicolakis. E ia, să vedem acum să-ți arăt un detalii. Ce zice? Uite. Trimite o cheresteaua, plătesc oricât. 40-50 de drachme pe metru. Este mulțumitul? Ha? De jupâne. Data viitoare o să bag de seamă. Să duci sănătate lui Chir Nicolakis și salutări la Patrida! Ei, băieți, luați-vă rămas bun de la Sulina. Plecăm? Chiar plecăm acum? Pățică, ia pune mâna pe sondă, vezi cum stăm cu apa în Santina. Am avut grijă. Ia apă de vreo 2 degete. Mi-a spus, asta e nimica toată. Dar de ce să o lasi acolo? Să pună mâna pe pompă și să o dea afară. Lasă. Mai bine să vadă manevrele de plecare. Ei, Haralam, încă o dată rămâi cu bine și mulțumim pentru toate. Treci, mă, Vereș, dă-mă la probă. Și să nu uiți, Haralambie. Dacă te duci pe acasă, să le spui bătrânilor să nu-mi poarte de grijă. Că lui trimite o vești de pe unde ajunge. Ieremie, Ismaile, sus focul și trinca. Hai, Gerasim. Am ajuns mai devreme. Da, pe semnevântul s-a întărit în al doilea card. Dar Bosforul unde e, nene Gerasime? Hai răbdare, băiete, că mai avem de mers. Acum dă-te jos de acolo și să nu te mai urci neîncălțat. Se vede Anatoli Fener. Am ieșit tocmai la țanc. Cred că deriva a fost mai mare. Gerasime, ține mai la vest o jumătate de carte. Da, domnule, mai la vezi jumătate de carte. Iată și rumelii, Fener. Pe ce limbă vorbiți, domnule? Că nu înțeleg nimic. Bosforul desparte Europa de Asia. Partea europeană a Turciei se numește Rumeli, iar cea asiatică, Anatolie. La intrarea în Bosfor sunt două faruri. Le vezi? Unul se numește Rumeli,
iar celălalt Anatol. Hai, ia binoclu să le vezi mai bine. De unde găsim acum câte o piatră să o luați în gură? Voi, ăștia care n-ați mai fost pe aici. Ne tai la Ramazan, Ismaile. Luam singur, mâncam. Ismail rugam. Amen. Parcă la voi rugăciunea se face seara. Ce te-a apucat? Domnul, la busolă, Meca, unde veneam? Credincioșii când se roagă, cum fac? Acasă muftiu întrebam. Aici muftiu, de unde luam? Și dacă nu te așezi cu fața la Meca, nu te aude Allah? Auzeam, dar auzeam mâine. Acum trebuie auzeam azi. Acum. Prin scandura asta nu auzeam. Allah, la lili, homiyala. Orada la lili. Ia să văd cât de repede la găți în vârful catargului. E steagul turcesc, domnule? Când intri în apele unei țări, ridici steagul țării, așa e regulă. Hai. Ăsta e de la Plovna, domnule? Nu. Să nu te apuci să-l găuresc cu flinta. Acum o să vedeți poarta ferecată a Bosforului de altă dată. Rumelii și Ghiuzelcehii sarât. Porturi puternice, zidite de Mahomed al II-lea un an înainte de căderea Constantinopolului, în 1452. Se spune că 300 de eniceri stăteau veșnic de pază cu 105 tunuri și nicio corabie nu trecea fără voia lor. Prin apropiere, pașale și viziri și-au construit astfel de vile, unele din lemn numite iali, cu ferestrele deschise spre apele albastre ale Bosforului. Ieremie, vino 2 carturi la dreapta. 2 carturi la dreapta. Băieți, pregătiți pentru acostare! Domul și minaretele zvelte ale moscheei albastre. Alături e Topkapı, palatul sultanilor, cu nenumăratele bucătării în care găteau peste 1000 de Ismail. Le vedeți? Sfânta Sofia, ridicată de Justinian, împăratul Bizanțului, prin anii 533-537 și alte moschei. Efendi, este ceva marfă pentru Istanbul. N-avem nimic. Ducem cherestea la Pireu. Cherestea, Allah, luăm noi cherestea. Noi luăm cherestea. Voi nu înțelegeți că n-avem nimic de vânzare? Cherestea, bani. Boranii cumpărăm. Răbuși, hoții pe ei! Ei, băieți, aici avem prilejul să bem o cafea bună și să le ferchezuim puțin. Că pe aici cafenelele sunt și frizerii. Da, cine rămâne de carte? Rămân eu, domnule. Eu cunosc Stambulul mai bine decât îmi cunosc buzunarele. Ismail cred că se duce acasă. Dar unde e Ismail? Ismail, unde ești? Ce ai pățit? Efendi, capitan. Ce este? Vreau să stau de vorbă cu dumneata. Efendi, capitan. Efendi, capitan. Ce e? Vreau să stau de vorbă cu dumneata. Poftim la bord. Allah, Allah, Tokatirum. Allah, Allah, Tokatirum. Ia loc. Te ascult. Eu sunt Agop din bazar, dacă ai auzit. N-am auzit. Dar ea spune, ce nevoi te aduce aici? N-ai auzit? Agop, am avut prăvălie în bazar. Covoare și juvaieruri.
Dar acum cu războiul am scăpătat. Vai de capul meu, efendi, sunt un om sărac. Nici noi nu suntem bogați. Am aflat unde mergeți. Nu mă luați pe mine până la Pireu. Vreau să încerc ceva negustorie la Atena. Poate am mai mult noroc. Că aici nu mai e de trai pentru un biet armean. Ascultă, jupâne, ce înseamnă la dumneata scăpătat? La mine sau la noi ăștia la alți înseamnă să ne o parachioară. Dar la un negustor, cum vine socoteala? Pot să plătesc. Plătesc cinstit drumul. Cum să nu plătesc? Atunci ce te milogești la noi și nu pești cu vaporul? Pe vapor sunt mulți hoțomani. Am ceva ca la balâc. Nu lucruri de preț. Boarfețe mi-au mai rămas. Un cufăr, un balot, câțiva saci. Pe vapor le pierzi urma. Și dacă te luăm cu noi, cât plătești? Eu și bagajul? Numai să nu vii cu tot bazarul, că stricăm socoteala. Nu, frumosule Palicar. Nu. Păi cât să plătesc? Mi-ata cât ceri. Păi, ne dai 300 de drahme. 15 icosari de aur. 15 icosari? Dar de unde să iau atâția bani, Palicarule? Fii om de omenie și fie-ți milă de un biet negustor scăpătat. Atunci noi avem treabă în port. 15, ai spus 15 îți dau. Că așa sunt eu, Filotim. Filotim i-am adus de râpă. Când ajungem la Pireu, îți dau și un șal de cașmir persan ca să-l ai amintire de la Agop din bazar. Bine, jupâne. Dar vuna și ne-am împăcat. Când plecăm? Păi dacă avem timp bun, mâine în zori. Așa că dumneata să fie aici diseară cu tot ca la balâc. Facem hotoman pe mine? Ai fugit de pe Penelopa, bani n-ai trimis? Ți-am vândut caterul ca să te... Ziceam că am fugit de la Chiriani, ziceam că acasă trimitem bani eu. Șelvarii de aflat și coborul de brusat, stârpitul! Stârpitul este Ismail! Mergem acasă, mergem acasă! Acasă? Acasă în haine de gheaun? Punem șalvarii! Haine de gheaun? Punem șalvar, punem! Șalvar? Punem, mă! De asta ofta când auzea de Stambul, domnule. S-a smut câinele. Să nu ne amestecăm, sunt treburi de familie. Capitan, dam 5 lire, Ismail, puteam? Ismaile, la noapte plecăm, nu uita. I-am spus și ei. O să plece când am să vreau eu. Și acum, gheaurilor, hai să mergem și noi. Capitan, vizitam bazar, vizitam. Dar unde ai lăsat-o pe Gülsum? Acasă este, acum plimbam alta nevastă, la Leli. Chiar e nevastă? Da, puteam da Ismail 5 lire? Îți dau, dar ai grijă să nu cheltuiești în vânt. Nu, dam la Leli. Mulțumim, capitan. La Leli. Domnule, ăla nu e armeanul nostru, armeanul de azi de dimineață? Care armean?
Ăla de s-a milogit să luăm până la Pireu. Unde îl vezi? El e, domnule. În prăvălia de acolo. Uite-te la el, milogul, ce haine are. Ar fi trebuit să-i cerem înzecit. İngiliz malı, bu da hep İngiliz lira. İyi mallar, çok iyi mallar. Buyurun size de efendim, size de. İyidir. Sizin için. 200 lira. 200 lira. Değil pahalı. 200 lira. Luăm 5. 5 tane. 5. Alın. Çıkar turşular. Turşum. Aldık bu kutuları da. Sizin için. Acum duceți-vă în port. Aveți grijă de arme și de cartuși. Vin și eu după voi. Doriți ceva? Da, o cafea și ziar. Drum bun, domnule Vaian. Pierre! Pierre! Pardon, spune-mi, cine era domnul care a ieșit adineauri? Domnul Pierre Vaian. Ești sigur? Dar nu strigați, domnule, vă rog, alarmați pasagerii. Ai spus Pierre Vaian, nu te înșeli? Spune-mi, te rog, îl cunoști de mult pe domnul Vaian? De 3 ani, de când s-a deschis hotelul. Vine regulat la noi. Ești sigur că nu te înșeli asupra numelui? Vedeți și dumneavoastră, Pierre Vaian, inginer, supus francez, născut la Saint-Malo, 8 august 1842. Nu știu unde a plecat. Regret, domnule, dar la noi nu se obișnuiește să întrebi pasagerii unde se duc atunci când părăsesc hotelul. Băieți, nu mai plecăm în noaptea asta. Așteptați-l pe Armen și dacă nu-i convine, îi dau arvuna înapoi. Nu-i dăm nimic, domnule. Să aștepte. Ce corabie vapor să plece după ceas? Bine, vezi cum te descurci cu el, dar până atunci dă o fugă și vezi ce vapor pleacă. Caută printre pasageri, poate găsești un francez, Pierre Vaian. Pierre Vaian, domnule? Da, se pare că n-a pierit. E viu și sănătos. Dacă îl găsești, adu-l încoace pe sus. Voi așteptați până mă întorc. Ieremie, vino și tu cu mine. Să iau și pușca, domnule. Ia ce vrei, numai vino odată. Pierre Vaian? Pierre Vaian?
Vaian? Nu e, domnule. Nu l-am găsit. Alt tren nu mai e. L-ai găsit? Nu, domnule. La noapte nu pleacă decât un singur vapor. Am căutat cabină de cabină. M-am uitat și în registrul de pasageri. Nu e. Rămânem și mâine, băieți. Dați-mă mână de ajutor să-l găsesc. Domnule, putem da 5 lire? Nu putem da. Dacă o să-ți trebuiască, firește că o să-ți dau. Dar până acum ceilalți n-au luat nimic. Ce naiba faci cu atâția bani? Pentru nevasta trebuie dam. Nevasta? Nu i-ai dat 5 lire și azi la prânz? A, nu, 5 lire dam la Leli. Acum trebuie dam mofide. Băi, dar tu ai un harem întreg. Măcar cu asta ai terminat păcătosul. A, mai este una. Valide. Bun. Poftim pentru mufide. Hai. Poftim pentru valide. Alții să nu mai cer că nu se mai dau. Și așa nevestele tale ne costă prea scump. Valide facem saraili. Mâine aduceam. Valide bun este, capitan. Aș dori o informație despre un cetățean francez, Pierre Vaillant, care a lucrat sau mai lucrează pentru dumneavoastră la căile ferate din Anatolia. Noi nu dăm informații. La etaj. Vreau să mă informez despre un cetățean francez, Pierre Vaillant, care lucrează la șantierul Anatolia. Peste drum. Domnule, i-am mai ciupit 10 icosari pentru că a venit cu calabalăc mai mult decât ne-a fost vorba. Dar unde îl culcăm? Când au zis că nu mai plecăm azi, a spus că rămâne aici. Mâine plecăm sigur, efendi, capitan. Dacă o vrea și vântul. Unde vrei să dormi? Jupone, hai să-ți alegi culcușul. Vrei o cabină de lux sau mai așa? Nu, am pernă și pătură, am să dorm pe punte, lângă hambar, sufăr de năduf. Dar ce-i cu soldatul ăsta? Ce hram poartă? Bași buzucul? Am uitat să vă spun. Ne păzește. Avem de plătit o amendă. Ce amendă? 1000 de lire? Dar ce-ați făcut? A aruncat ăla micul peste bord un foraj de gunoi. 1000 de lire. Lăsați, domnule. Asta e boală cu leac. Știți dumneavoastră cum merg treburile pe aici. Ai venit cu banii? Glumește, Femi. 1000 de lire pentru că am aruncat niște gunoi? Dacă nu am fi aruncat, ce rău ți-am făcut cu asta? Ești marinar și nu știi. Gunoiul se duce la fund. Și azi așa, mâine așa, până vezi că scade apa și nu mai poate veni vaporul la mal. Efendi, capitan,
În privința gunoiului, eu cred că nu-i tocmai așa cum spui dumneata. Eu zic că dacă se ridică fundul, se ridică și apa. Nu e adevărat. Ba da, și pot să o dovedesc. Domnule, dați-mi câțiva icosari. Efendi, puneți ochelarii și uite-te ce se întâmplă dacă un marinar aruncă niște gunoi peste bord. A crescut? Nu văd, n-a crescut. Acum a mai crescut? Acum a crescut, dar prea puțin. Mai uite-te odată. Și dacă nici acum n-a crescut, mă duc la Cadiu. Bun, bun. Putea să mai crească ceva, dar haide. La Cadiu degeaba te gândești. Are albeață la ochi și vede prost de tot. Dacă mai stăm mult pe aici, rămânem și fără piele de pe noi. Bizim mal iyi de bizim maldan iyi. Hem birinci mal. Hem birinci. Valla. Hem birinci. Francez, italian, English, spaniol, bulgar, hungar. Nu, român. Românaș. Păi spune așa, mâncați așa de românaș, că și-am mâncat pâine de 15 ani pe la Brăila. Uite cum îmi bate inima, uite cum îmi bate inima că am întâlnit un românaș. Și ești de mult aici? Păi, cam de multișor. Și ce faci aici? Lustragiu de nu... Ia fă cizmele în coase, ți le lustruiesc. Mâncați așa ochii tăi de românaș, că e rușine să umbli cu cizmele pline de praf. Cu vaxa arăbesc le fac, cu vaxa arăbesc. Să n-am parte de ochii mei, na, dacă nu ți le fac cu vaxa arăbesc. Da, unde te duci? Olea să duc vaxa arăbesc, stai aici, că vin acum. Ce-i cu tine? Unde-ți sunt cizmele? Mi l-a luat unul să le văxuiască. Dar când l-am căutat, nu l-am mai găsit. Acum du-te cu el și caută alte cizme. Și tu altădată uite-te cu cine stai de vorbă. Hai, băi, stai calți. Ne pregătim, peste un ceas plecăm. Ia uitați cine vine. Mă, turcule, nu cumva vrei să ne aduci tot haremul tău pe cap? Nu, domnule, stăteam numai până plecam. Au venit numai să-l petreacă, domnule. Valide, am făcut Saraili. Asta ar fi bună să ridice ancora. Bine, Ismaile, mulțumim. Acu de barcă-ți haremul că plecăm. Nu zici nimic, bă? Aia îmi sparge capul și tu taci? Mă, ziceam, ce căutam, puneam mâna pe ea jmac. Am văzut ce ochi aveam la Lili. S-a făcut ceasul 2 și încă n-am plecat. Și Gerasim nu se vede.
Domnul cu voi? Cine-i capitan? Eu sunt. Sunt de la mănăstirea Sfântul Mina. Și umblu pe lume să adun ceva bani, că ne-a ars biserica și nu mai avem unde aduce rugăciuni Părintelui nostru Ceresc. Și de la noi ce poftești? Păi uite, taică, am auzit că plecați la Pireu. N-ai auzit rău. Și te-aș ruga să iei un călugăr sărman cu dumneata. Că numai pentru numele lui Hristos trudesc. M-aș ruga să mă duci până la Schiros, în arhipelag. Avem și acolo credincioși. Poate mai aduc și eu ceva bani. Ce zici, Gerasime, că ne mai veni un pasager? Merge la Schiros. Atunci, moșule, caută-ți un culcuș pe undeva. Hai, băieți, la drum! Și cum a rămas, domnule, până la urmă cu Pierre Vaillant? I-am lăsat o scrisoare la hotel. Dacă revine, să știe că ne întoarcem peste 2 săptămâni de la Pireu. Să aștepte, sau dacă nu, să lase vorbă unde îl putem găsi. Așa că ducem cheresteaua lui Chir Leonida și ne întoarcem. Domnule, nu vreau să vă supăr, dar mie toată povestea asta îmi pare ciudată. Vino zburătorul! Scoate-l la tribord! Gândiți-vă și dumneavoastră. Cum a apărut așa deodată domnul Pierre Vaillant și s-a topit ca fumul? E ceva care nu merge. Nu știu. Vom vedea. Dar în țara de foc trebuie să ajungem. Altfel nu se poate. Trudești. Treabă grea să ții cârma. Nu trudesc, părinte, îmi fac numai meseria. E frumoasă meserie, fiule. Dar cu sudoarea frunții se împlinește, nu-i așa, fiule? Păi de, câteodată da. Să nu crezi că duc averi cu mine. Ia acolo vreo 170 de piaștri, dar sunt banii mănăstirii și... Dar mi-e teamă. Cum adică? Am auzit că umblă pirați printre insule. Pare nu-i primești să ne prade. Nu-ți face griji, părinte. Nu-și bate-i capul pentru 170 de piaștri. Dar te pui cu tâlharul, taică. Ei, s-au mai împuținat și ei de când cu vapoarele. Se mai întâmplă așa câteodată să încolțească câte o corabie rătăcită, dar încolo... Vezi, taică? Barem de-ar fi să ne scoată satana în cale. Aveți cu ce să-i răpuneți. Suntem oameni unul și unul, părinte. Da, i-am văzut pe oameni cu mâinile goale. Nu ne purta dumneata de grijă. Avem fiecare câte o carabină. Și capitanul are și el? Și el. Pe deasupra și 2 pistoale. Și le țineți la îndemână, nu-or fi în fundul hambarului să bâșbâiți după ele la vreme de nevoie. Se poate una ca asta, părinte. Atunci m-am liniștit, fiule. Domnul cu tine. Domnul cu tine. În vremea aceea intra sau și frații. Azi nu se mai mănâncă de cină. Ismaile! Păzea, Ismaile, că vine Ghiulsum! Ghiulsum! Far! La un cart în stânga bompresului! Bravo, băiete! Înveți iute!
E farul de pe insula Marmara. De ce nu cobori în cabină să te odihnești ca oamenii efendi Agop? Stau foarte bine aici, efendi capitan. Sănătate! Credeți că ajungem mâine dimineață la Gallipoli? Da, mâine dimineață. De ne-am schimbat, domnule? Te-ai limpezit la cap? Să nu te picnească somnul la cârmă. Când mâncare făceam, poate odată greșeam. Când la cârmă suntem, ținem drum bun. Întrebam Gerasim. Ai grijă, peste 2 ore ai să vezi în tribord farul de la Carachioi. O, știam, bătut mult Marmarao. Bună seara, domnule. Pleacă de aici cu oțelele, că zăpăcești busola. Cum adică, domnule? Dacă apropie un fier de busolă, a coia rasna. Hai, acum toată lumea la culcare. Plecăm de aici cu oțelul. Nene Harlambe, scoală, intri de cart. Popă cu ea, Dagan. Am visat urât. Dar și visele sunt lăsate de cel de sus, să ne încerce sufletul. Mă duc afară să iau o gură de aer, că e zăpușală aici. Mare zăpușală. O avar dracu. Cine acolo? Eu sunt, fiule, Domnul cu tine. Dumnezeu cu tine, fiule. Care Dumnezeu, al meu sau al tău? Dumnezeu este unul, fiule. Atunci spuneam Allah, așa se cheamă. Dar asta ce este, fiule? Busola este. Și la ce folosește? Ce folosește? Da. Lumina asta de unde vine, fiule? Are busola asemenea putere? Ce este? Soare este? Luna este? Atunci cum, cârmaciule? Spune-mi că te văd omluminat la minte. Este lampă înăuntru. Lampă? Dar cum e că nu se vede? Vrei să-mi arăți mie? Arătam. Lampa este jos, luminam în sus. Vedeam cum este lumina, la oglindă să duceam lumina. Lumina duceam la oglindă, oglinda duceam sus la busola, lumina. Așa. Nu este. Asta busola este. Uite, nu țineam de vorbă, greșeam drumul. Mergeam, culcam. Ismael treabă făceam. Mergeam, culcam. Domnul. Popă, gheaul păcătos. Vino, barcă!
Acum fiecare la locul lui. Noroc, capitane! Ce vânt vă poartă? Vânt prost! Mă tem că ne-am rătăcit. Nu știți încotro e Schiros? Schiros? Pe aici pe undeva, nici noi nu știm. Că ne-a prins o furtună și ne-a aruncat barcazul pe insula asta.